Bună, guys! Astăzi o să ne jucăm 99 de nopți, doar că trebuie să ajutăm pe buful meu ca să intre. Numele ei este Evelyn, faceți cunoștință cu ea, este nouă. Bună! Da, are puține emoții pentru că este prima dată și da, m-a implorat ca să facem videoclip, deci până la urmă am acceptat, deci este ok să știți. Acum vom aștepta pentru că ca să intre și după aia ne apucăm de joc. Iată, Lasă telefonul. am lăsat acolo. Așa. Da, ignorați numele, e de mult. Și nu pot să mai scot. Da. Ines, dacă te uiți la acest lucru, va fi jale. Dai pas. Ines este fosta BFF a lui Evelyn și o să vă zic o poveste în curând, dacă o să vă zic, dacă vrea Evelyn. Stai Nu puțin. știu. O facem și noi virală? Eu zic să nu. În doi. Mă, vină cu aici. Da, mă, sunt acolo. Așa. Hai. Am Bun, nebunit. nu mai zi acest lucru, Da. că nu e adevărat. Uneori. Unde e? Ce? Acolo. Lasă. E până acolo. Lasă. Lina e mare. În fine. Va dura, guys, vă anunț de pe acum că va dura o groază. Stați un pic că nu știu ce are. Gata, haide. Nu vine să cred că am intrat înainte ta. Da, nici mie. Da. Se ignore și sunetele pe fundal. Că e jale. Suntem pe hol. Da. Întrebare foarte bună. Un răspuns foarte bun. Pardon. Doamne, deci e primul videoclip în care postez cu cineva. Credeți-mă, pe cuvânt. Dar eu n-am postat deloc pe YouTube. Da. E jale. Deci nu... ai făcut și tu focul. Da, normal. Deci unde sunt limpede să mă fac lumea. Ai grijă doar, că nu avem bandaje. Ai, facem rost. Foame. A, da, și scuze că nu se vede fundal, doar că nu știu cum să fac. O poftim? Nu știu cum să fac ca să se arate și la tine. Nu, o lasă. Că oricum o vede. Dacă se atinge. Da. Stai că vin și lângă tine. Să fac și o imagine bună. Păi, ocupă-te și tu. Ok, am făcut level 3 la foc. Stai ca să fac și o hartă. La mine chiar nu știu cum să apar și eu. Asta e. Trăim așa. Dacă murim, deci vă anunț de pe acum, dacă murim, se va încheia acest episod. Adică dacă murim amândouă. Da, dacă murim împreună, încheiem episodul și poate facem și noi partea a doua. Vedem. Că o rupem pe Daria. Pentru că eu sunt foarte... Vă rog frumos, că o rupeți-o pe Daria să facă și partea a doua. Să scrieți în comentarii. Dacă mai vreți partea a doua. Că o facem, nu așa? Poate, dacă Pentru vor... iepura și tăi negri ce nu faci. Păi. Eu fac orice? Bine, nici chiar orice. Dar mai bine mă ocup eu de foc și tu de mâncare, că pe foc mă descurc mai bine. Că eu nu pot mă pricep pe mâncare. Mă, vorbește clar și coerent. Cine? Tu. Eu clar și coerent, da, vorbesc foarte clar și coerent. Da. Mai Mai degrabă. avem puțin, facem level 4. E bine. Deci sper să mai găsesc cărbun, că nu prea lene să tai cu pace. Bro. Sau cărbune, sau canistră, ceva. Era bine să găsim canistră. Da. Da, deci, eu când nu postam, deci vă zic o fază. Când mă jucam eu cu Evelyn, că m-am mai jucat eu odată cu ea, Și mă tot dădea într-o astăzi. afară. Da, nu băgați asta în seamă, dar partea a doua, că o Dacă mă dă dădea. afară, intrăm din nou. Da, Intru eu, adică. da. Și vrei intru. În fine, deci, eu când mă ocupam cu lemnul și cu focul, deci, efectiv, căzeam numai canistră și cărbune. Știi, nu? Da. Deci am rugat-o și o să-mi aducă și mie un gutac și fix în momentul ăla a venit trade-ul să-i dau banii
baniul. Doamne. Și mi-am luat gusac și facea... vezi că nu-ți mai aduc... L-am pierdut. Stai, vezi că nu-ți mai aduc armura pentru că am pierdut-o și ți-aduc gusac și eu deja aveam. Bombastic, stai. Deci credeți-mă Ascunde că... 4. Ei, bună, faci focul. Tu faci mâncarea. Dar vreau și eu să fac foc. Nu, că la foc e mai simplu. Știu eu ce vrei tu să faci. Bine. La mâncare eu trebuie să mă lupt cu nemții, cu rușii, cu... Păi, tu ai pistolul. Da. Și eu n-am. Am alien. Da, e normal. E normal că tu ești mai bine cu mâncare. Chiar îmi pare rău că nu se vede și ce face Evelin, Da. dar chiar nu știu. Nici eu nu știu cum să umplu pentru că nu. Înainte făceai tot, dar că acum nu mai faci. Departe de... Dar, Telefoane. dar, băi, fratele meu, dar plantează și tu copacii ăștia, că trăiesc și ei. Da. Ce atâta trăire? I-am omorât, gata. Asta e banul tău? Da. Îți cau și ție. Nu mai. Păi, o te ocup cu focul, ori cu mâncarea. Aha, cu ce nu mă ocup eu? Eu sunt Tarzan. Să nu o băgați în seamă că a cam tot. Ți-am zis și pe nebună, dar tu ai zis că nu. Păi nu, că nu Ce-i cabana asta? Nu știu. Păi, știu. E lup. Mi-am găsit. Help! Uite-mă, bă, că m-am blocat aici. Unde ești? Fugi doar. E lup. Fugi. Nu vreau să... Ce să-ți fac? Ce-am găsit? Ce-am găsit al meu să fie. Ce-am găsit? Sper să nu mă prindă alfa. Mamă, ce noroc pe capul meu. Stați puțin, guys. Nu, da, mami nu este acasă. Nu, îi spun că... Nu o băgați în seamă. Da. Să nu o băgați în seamă. Că vorbește cu cineva la telefon. Păi, o sun pe mama după telefonul lui Mașa și îi spun. Da, veniți, nu știu, să vă spun. La patiserie. Nu, că vine mama, îi spun eu imediat. Da. Imediat, stai cu mai puțin. Ok. Sper că nu va trebui să ieși. Doamne ajută. Pe cine mai sun? Așa, dă-ne și mie pe mama. Mami, du-te la patiserie, va veni Elena să-ți dea pastile. Da. Pa. S-a rezolvat. Ok, e bine. Dar că tot va rămâne telefonul aici, nu? Tot rămâne aici. Ok. Ajută-mă, te rog, că mor de foame. Adu-mi ceva repede. Imediat acum. Te rog. Aoleu, păi tu ești departe, tu ai... O, ferară. Du-te la bază odată. Păi n-am ce să mănânc acolo, că n-ai adus mâncare. Acum aduc. Păi repede, hai, că nu mai pot. Du-te la bază rapid. Mă duc, stai că mai mănânc ceva după drum. Hai. Beri. Nu beri. Hai că mai am o leacă de viață în mine, mai ajunge. Da. Ai adus mâncare, în sfârșit. Nu vreau să mor. Uite, am adus și mâncare și lemn și fier. Nu știu, dar e bine. Scuzați lipsa mea. Lăsați-o pe Evelin în pace că... Na, aia e. Aproape vine vor 5, deci e ok. Ți-am zis eu că mă descurc bine. De fapt, eu da parte doar. Eu fac. Dar am adus și lemn. Ok, dar mai arată-mă și cum ori la camera acolo, că mor. Imediat, unde ești? Acolo. Tai cu păcei. Tai. Cu păcei. Deci, te rog să plantezi. Plantează. Aleluia. Am descoperit cum să plantez copaci.
Doamne ferește, nu știai? Bă, da. În fine, Eu nu știu de ce țin chat-ul ăsta. Bro, ce mai e asta? Dar cine scrie pe chat? Nu. Păi scrie cineva 24 de comentarii pe chat. Dă-le pe chat. A, cred că e de la celălalt server, cred. Păi cum? Nu știu. Cred că o fi bubuit de la partea de la... Sau poate o fi așa el. Nu cred. Eu cred că știi ce cred că s-a întâmplat? Cred că contul tău e hacker. Eu cred că e hackuit. Păi cum dacă îți fie o groază de oameni? Ce ai? Nu e hackuit, că dacă era hackuit nu mai puteam avea acces pe el. Da, adevărat. Eu nu pot să plantez cu paci. Plantează. Ia, stai mă că trebuie să fac și o level 5 aici și după aia plantez. Bine. Să-mi caut și mie gustul. 5 lemne. Revin. Ok. Stați puțin. Da? Ok, deci încă filmează, deci e bine. Bine, da. Dar te ocup tu aici că trebuie să cobor până jos. Să iei și telefonul cu tine. Nu, lasă aici. Ok. Doar ca să rămâi la bază. Da, mă, telefoanele le las aici. Ok, așa. Revin. Da, mai sună cineva, nu lasă aici. Ok. Stați puțin că am eu o idee. BFF-ul meu a plecat puțin, adică Evelyn, ca să se ocupe cu ceva. Ok. Gata. Să-i băgăm pe ăștia. Să luăm și ursul, fierul și să deschidem chestul. Ce bine! Acum, în sfârșit pot să iau, în sfârșit pot să iau mai multă mâncare. Da! Bine! Ah, ok. Dar nu ieșim afară, oricum. Da. Uite. Uite puțin. Câte medicamente încă. Mamă, ce m-am speriat. M-am speriat. Ce? Ei, m-am speriat puțin că era aproape ca să cadă Regan. Mă simt ca și cum îți babă. Doamne, nu mai zici așa. Nu, nu, nu. Fugi, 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 fugi. Ești singură. Dar vorbești cu iepurași. Păi și în urmă. Vezi că am găsit 2 alfa. Ui, bun. Alfa pelt? Da. Am găsit și al doilea copil. Bine, am salvat al doilea copil. A, da. Din urmă, te rog. Mă simt ca și cum Hercule. Hercule? Doamne. Uite scopacii. A venit extraterestri. Bă, nu mai urla așa. A venit extraterestri. Ne-a adus ceva, ne-a adus ceva. Uite, ne-a adus ceva, ne-a adus ceva. Ce? A, păi știu că... Păi da, eu zic ca să nu-l faci. Doar că tot trebuie să-l faci. Ce să fac? Ăla. Ce De extraterestri. Adică? O să-ți explic eu când vin. Nu știu, nu mai am văzut de mult. Păi nici eu, dar că tot știu. Nu mai știu. Nu mai știu cum se făcea. Dacă ai adus și cărbuni? Da, și mâncare. Doamne, am miluiește. Doamne milește, popa prin pești. Da. Și foarte greu să tare. Avem level 5 la foc.
Mamă, doamne, nu ești. Ai făcut harta? Da, e făcut-o. A, n-am văzut-o. Story time, nu văd. Da, nu văd. Nu fac. Harta. Vede, cum fac. Du-te. Și nu... Bă, mă mir că n-am dat-o fără. Chiar mă mir. Păi dacă ai telefonul, e mai cât aici. Avem și copilul. Dar ce să faci, mă, la asta, că tu nu pricep? Ce să faci? Asta. Ce asta? Nu știu ce e asta. Vino mai aici. A, păi trebuie să găsim 5 baterii. Doar că le găsesc eu, că e mult mai ușor. Și zic eu când o să vii. Mamă, câte chesturi. Te rog, eu te ocup pe ăla cât de foc. Că vreau și eu să mă duc să caut chesturile. Păi dar nu, fată, nu acum. Știi de ce? Pentru că s-ar putea ca să te omoare, pentru că acolo te mai și omoară. Unde? Acolo unde să găsești chesturi. Păi eu mă duc unde ai fost tu. Cred că am omorât toți lupii de acolo, nu? Nu? Ce lupi? Dacă au fost lupi aici? Au fost, acum nu mai sunt. I-ai omorât tu, da? Cred. Pe toți, da? Nu știu. Dacă mori, vine ta. Ba nu, e vina ta. Că tu nu știi să supraviețuiești. Nu știu să supraviețuiesc, că am avut odată 1000 de zile. Odată. Dar nu și acum. Am făcut singură 1000 de zile. Eu nu Am te putea. cred. Eu nu te cred, dar fie cum zici. Nu chiar am făcut, adică... Bine, singură. Eu nu prea te cred, dar Dar fie nu cum ce zici. aici, mă, omule. Ce? Pe uite-te pe hartă. Am deschis primul ce de aici. Ce-st albastru? Ce este albastru? Ce-st albastru? Uite! A, păi ăla e de extraterestri, ial. Nu e. Și e bun. Tu l-ai deschis? Da. Ce te-a dat? O sabie. Oh my god! Gata, știu ce trebuie Uite. să fac aici. Uite, mă! Da, știu, pe ia, cam și Tu eu. de-aia ți-a dat? Da. Ce meci? Și e bun. Da, observ. Și dacă mai găsești chesturi de extraterestri, să-mi ia tu și mie. Păi îți zic. Da. Canistru. Ia. Că avem nevoie. Găsit o cabană în față. Eu mă aventurez. Vezi că avem 29% foc, să te ocupi și tu de foc. Nu prea pot acum. Ocupă-te acum. Păi, eu sunt plecat. Uite de unde sunt. Păi da, poți să găsești acolo. Păi asta fac, omul. Bă, ai un gusac? Dai și mie. Nu. Nu mai am. Doamne, sper să fie gusac. Gusac. Nu, m-am rugat să fie gusac la ce și fix gusac m-a picat. Bă, îmi cad scaunele. Nu știu cum pot să mă descurc eu aici. Am găsit tot. Mi-e foame. Pe vin și eu la bază, mai am foarte puțin. Aoleu, am uitat să mă ocup cu mâncarea. Vezi? Vezi cum e? Ce se întâmplă acum? Vin extraterestri? Ce, vin ăștia cultiștii? Da. N-avem chef de ei. Eu o să mor iepuri. Oh my god. Help! Bro, help! Unde ești? Help! Ce? Right now, help! Mi-e foame. Păi vină la bază. E mâncare la bază? Da. Sunt 3 bucățele. Acum mai aduc. Acum aduc. Acum. Nu. Poate. Deci omul ăsta. Sunt 4 bucățele. Ți le mănânc pe toate, nu ha. Ia-le. Am venit cu chestii. Mamă, ce m-am speriat. Ce m-am speriat. Ori te prefaci. Nu, chiar nu, eu vorbesc că m-am speriat. Canule! Bă, nu mai am viață deloc! Daria, mor! Vino cu așa, ajută-mă! Bă! Fugi! Omule, ajută-mă! Nu, că eu vin spre bază acum. Ajută-mă că nu mai am deloc viață! Ajută-mă, bă, mor, uite! Oh my god. Acum Deci nu pot să mă descurc cu 3 cultiști. Deci nu pot să mă descurc cu 3 cultiști. Dă-i omule, nu pot să mă descurc cu 3 cultiști.
Dă-ne mă bătaie, dă-ne mă bătaie, dă-ne mă bătaie. Nu! Pe dacă ești Ai un... bandaj? Nu, dacă ești un pito. Nu e fost vina mea. Ba da, e vina ta că tu te-ai băgat. Tu te-ai băgat. Dacă ai văzut că nu mai ai viață. Dar nu aveam viață suficientă, mi-a dat. Da. Bine, dar să-mi caut și mie. Pe îți caut normal, te las la bază. Deci, gai, vă ducem prost rău pe tot. Mai ales tu. Eu spăducă. Ne mai ținem prost și cu... Ce prost o ține. Chiar că... Păi, tu ai zis că te ocupi cu lemnul. Nu mă refer cu lemnul, mă refer cu mâncarea. Păi și cu asta. Dar că o ținem mai prost cu lemnul decât cu mâncarea. Te bag în foc. Nu! Na. Te omor. Reînviem-o și te omor. Mai luat cu tine? Da. Hello, guys! Acum o avem și pe Evelin în sac, moartă. Moartă în sac. Hello, guys! Doamne. Hello, guys! Acum apare într-una. Nu, te rog, te implor. Nu, că, mă, tu te miști, dar eu nu văd harta. Nu. Uite ce este. Dar tu cum vezi harta asta, că eu nu văd? Pe cum dacă n-ai net? E și logic. Uite ce este. Stai, că sunt ăștia aici. Eu văd toate cesturile. Perfect. Știai că e ceva bine în asta pentru că eu văd cesturile. Știu. Stai ca să iau și o Tu mâncare. vezi cestul? Nu. Mi s-a făcut harta. Oh. Ia. S-a făcut la loc. Ai. Du-te mă și acest. Unde-i ce? Uite aici, în față. Mergi în față. Aici. Da. Presim că o să-mi ia, ca să-mi dea bandaj. Doamne, ca să-mi dea bandaj. Bandaj! Fix ce-am zis. Aruncă-mă jos. Reînvie-mă jos. Hei! Acum mi-a apărut harta. Bro, ce se întâmplă? Nu știu. Deci când ești moartă, nu mai apare harta. Și când ești vie, nu mai apare harta. E bine. Uțac. Nu mă trebuie. Cam. Dar ocupă-te și tu cu lemnul odată. Asta încerc să fac. Încerc să iau tot. Toți. Bravo, mă, Încerc toți. să iau toate scaunele. Și să le bag în foc. Toți. Bravo, toți. Toate scaunele. O greșeală gramaticală și un sari în cap. Da. Acum mi apare harta. Păi da. Normal. Bine, dar gen o văd mai greu harta, dar tot o văd. Asta vede mai greu de unde e ceața asta. Mama, ai, ajutor, e alfa! E alfa! Fugi! Nu pot, mă pe... Ești... Nu că... Nu, că eu nu te mai reînviu. Să-mi trag una de nu. Caut în bandaj că te omor. Deci m-am luat alfa, nu e de vina mea, Ba da. Nu e de vina mea, că Ba da. merg mai greu. Am glitch la telefon, nu e vina mea. Ai. Am glitch la telefon, nu e vina mea. Ba, e vina ta. Ba, nu, mama, Ba, zis să da. nu și măcar. Pe știu. Am schimbat subiectul, încerc să schimb. Sper să nu vină Sofia. Ce? Rahat cu pătrunjel. Ce faci? Vine ăsta după mine. Fugi repede, fugi. Arată-i lanterna și fugi. Da, păi... și pot. Păi dacă se apropie mai mult de tine, îi arăți lanterna și fugi. Și o să moartă în colțul ăla. Deci, guys, cam așa e să vă jucați cu mine și cu Dare. De fapt cu tine. Bă, nu e de tot. Dacă să mă gândesc Sofia. Nu prea. A, da, și dacă nu știți cine să fie, e o vecină de la bloc care va veni în curând, dar că nu prea credem. Nu credem că mai vedem. Că mai Sperăm vedem. să nu vină pentru că ne va deranja în continuu când o să facem. Da.
Sper că în plus asta e enervantă de aici, da. Ce asta? A, l-ai crăftat. Da. Ce poftă. Bă, dar nu mai vorbi așa. Ai urită, pardon. Așa. Că nu e frumos ca să zici, că se mai uită și copiii. Aoleo, Doamne. Dar nu e frumos. Ia scăpat. Dar să nu te mai scapi. Nu mai mă scapă, mă, că-s copii mici aici. Păi, Dar copiii mici mai să se uite la 99. da. Cred. Bro, stai puțin. Păi, e vina mea dacă se uită sau nu. Nu e vina mea. Deci îmi spune Dalia. Vezi cum e paș. Și noi ne jucăm 99 și copiii mici se uită la 99. Nu mă pot să înțeleg. E vina mea? Da. Nu. A, da, și am postat un videoclip care cred că încă se încarcă. Da, se încarcă în 5 ore. Da, tocmai peste 4-5 ore va apărea. Deci, da. Dar nu știi că noi o să se încarce videoclipul ăsta și când o să postăm gen... O să, A, o să da, apară și- mai târziu? Ori la 6, ori la 7 va apărea episodul. Dar știi că ei nu văd asta acum. Știu. Dar deocamdată încă nu. Degeaba le spui. Dar nu contează. Da, oricum trebuie să fie anunțați. Chiar dacă am postat un short care este deja anunțat și chiar, nu. Bă, nu vrei să mă duc la Sofia? De ce? Să o chemă să vină dacă vine? Tu încolo. Nu a zis că își face temele? Să o chemă? Uai. E nesferit. Deci, conflict pe YouTube. Între Andreea Bostănică și Neana Beregoi. Voi cu cine țineți? Îmi scrieți în comentarii. Eu țin cu Andreea, Andreea Bostănică. Ambele. E imposibil. Ce nu ține cu Andreea Bostănică? Deci dacă îi ameninți, te bat. Am greșit în viață dacă țin cu Andreea Bostănică. Cu Iuliana Beregoi. Doamne ferește și cu tine. Păzește-mă. Cu mine să spargeți de râs. Nu, și să spargeți și sabia. Păi vina ta. Alfa Wolfpack. Da, și mie? Păi e la copil. E la 2 copil. Ai, nu. Bă, dar nu mai cânta. Cânti și tu. Ce faci? Da, e alfa, ți-am zis. Rahat cu pătrunjel. Îs copii mici. Dar am zis ceva? Da. Ce am zis? Pătrunjel. Păi și pătrunjel ce e? Pătrunjel. Și? Îngrijare, o mamă. Nu. Mor. Nu. Dedicație. Mi-e și foame. Mi-e și Mănâncă foame. și tu carnea de la Alfa Pelt. Să mănânci carnea de la Alfa Pelt. Hai ca să înțelegi. Nu băgați în seamă sunetul de pe fundal, că e jot. Temu! Lasă Temu că e jot. Economisim bani și... Pentru că Temu minte într-un Temu. Economisim bani, nu dragoste. Asta a luat-o... De la Penny. Da. Bă, dar eu m-am plictisit de 99. Nu, poți, stai să terminăm și noi videoclipul ăsta, reviem-o și pe mine și... Eu, că nici măcar n-am găsit bandaj. Și eu, că o să vii și pe tine, doar că nu acum. Nu, stai că, dragilor, pe mine m-a părăsit. Deci eu să aici am băgat... Facem videoclip fără Evelin. Eu să aici am spus într-un... Am încercat să o ia, dar că n-am putut din cauza la Alfa. Ignora sunetele care s-au pe ecran. Dar că e de la squish și lasă squish-ul. Cum mai fac? Spune. Stăm să aud. Nu mai, nu. Deci mă joc și eu puțin cu Apple, mă dă. Hai tu, la fac acolo, că murim. Nu mai face. Am până în fi știut de scuiciuri? Da, cred. Așa. Deșteaptă că noaptea. Ai, nu, ești bine. Hai mai mult, că mor. Ei, mori. Deja ești mort. Da. Și nu și realitatea. Doamne, fere și bate în lemn. Lumeam, bă. Bate în lemn. Asta nu e lemn. Ah, ba da.
Deci m-am plictisit rău de tot până vine Daria. Acum sunt pe drum. Să nu vă jucați niciodată 99 cu Daria. De ce? Până vine Daria, deja voi sunteți morți. Deci, deci după ce că sunteți morți, până Gata. vine Daria, sunteți și mai morți. Deci nu vă bazați pe Daria. Gata, Dacă n-ai te-am luat. bandaj la ea, puteți să stați liniștiți acolo să vă jucați deja al joc. Dreptul impress. Eu chiar mă joc Dress Impress. Dacă vreți să facem videoclip pe Dress Impress, de exemplu, cu Evelyn, Da, pe Dress Impress. care urăște Dress Impress, Doar că dacă apar pe YouTube, doar dacă apar pe YouTube mă joc. și o să-ți placă Dress Impress dacă o să apar? Da. Doamne ajută! Deci dacă mai faci episoade cu mine, ne jucăm 99 ori MacBank meniu. El e preferatul meu. Eu nu, nici să nu Deci aud. ce alegeți dintre Dress to Impress și 99? Scrieți în comentarii. Doamne, Și dacă n-ați dat like până acum, dați acum. și să vă abonați. Adevărat. Pierdeți mult. Pierdeți videoclip de Dress to Impress și pierdeți Și pierdeți... videoclip de Piggy. Nu știu și Piggy? Nu știu, vedem. Vedem până atunci. Nu, ne jucăm Murder Mystery 2. Nu știu, vedem. Până atunci sper să aflăm și noi cum să ne Sau facem. poate o să ne jucăm un joc horror, dar că exagerat. Poate. Nu pot. Eu nu pot. Ai. Pascu? Mm? Da, bine, sper să nu se întâmple cine știe ce să mă întâmplă. Dacă atunci chiar că e jade. Te-am băgat în foc. Aoleu, a început să plouă. Nu e bună deloc. E purașilor cu Daria Negri. Vă rog frumos, abonați-vă. De ce l-am luat și pe ăsta? Stai o leacă că eu iau și o pauză. Unde telefonul e mai... Aud. Aoleu, mi-e foame. Aia pauză. Am uitat că să iau și Care mâncare. dacă mai în Jordan? Pe mine. Nu, nu te-am uitat. Ai poftă bună. Chiar dacă mănânc Oreo. Eram concentrată la Evelyn. Miruna, dacă te uiți la acest videoclip, aia e. Miruna e verișoara mea. Aia e. Chiar dacă nu o supărți pe Evelyn, e BFF-ul meu de acum. I don't know you problem. Wow, Ce? ce direct ai. Ești directă și vigilent. Ai, mi s-a întins spatele de nu mai pot. Bă, s-a tot piciocul. Ai, Mă duc să bine, I don't care. Pe rahat, cum și el. Ok, acum ne jucăm 99 deocamdată. Suntem la ziua 13 și uitați-o că a venit. Pe draga noastră. Evelyn. Ok. Wolfpet. Aș. Doamne ferește. De ce trece și pe aia oarbe? Mă, tu realizezi că au venit vecinii, nu? Și Nu. Știi ce? vecinilor, dacă vedeți asta, nu-mi pasă. O să mai venim în hol, deci vă terorizăm. Adevărat. Nu. Nu vă mai spawnați. Mă omorâți. Nu. What is that, bro? I don't care. Maybe. Ok. De-abia este la ziua 13, eu zic că va dura 3-4 ore. Trebuia să facem direct live. Da, eu Dacă nu știu cum. nicio. Sunt omorât. Ai.
Avem 77 de bucăți de fier. De fapt, acum avem 80. A venit ăsta. Iau Good X. Deci cred că pe mine Daria nu se mai mare mie. Asta e. Cred că acum te oftici. Îmi iau Giant Stack. Hey, what's crazy? A, da, mai avem și această bucățică. Acum avem 81 de bucăți de fier. Voi cu cine țineți, Messi sau Ronaldo? Dacă cu Messi dați like. Dacă cu Bă! Ronaldo dați subscribe, dacă cu Messi dați club. Exact. Doamne ajută ca să nu dea scroll. Dacă dați scroll. Nu i-a amenințat cât omul. Bine. Eu țin cu Ronaldo. Și eu. Dar cine nu ține cu Ronaldo? Cine nu ține cu Ronaldo, da scroll! Nu, dați like, pentru ca să strângem mai multe like-uri. A, da chiar că. Doamne! Și dacă țineți cu Lamine Yamal, dați scroll. Numai că nu știu cine e. Sau cu Mbappe. Sau cu Haaland. Cine e? Bandaj! Am găsit. Trebuie. Gata, sunt online. Hai, trebuie. Hai, mă, odată. Hey, what's crazy? Gata, a reapărut. Am reapărut, guys. Deci dacă mori, chiar nu te mai reînviu. Deci dacă mor, guys, o să ne luăm la revedere. Da, deci tu realizezi că n-am murit aproape deloc, nu? Hey, what's De fapt, deloc, chiar. Cred. crazy? Da, ignoră. E greu să mă ignore cineva. Foarte greu. Nu așa. Așa e. Scrieți în comentarii, sunt greu de ignorat sau nu. Scrieți comentarii, da. Scrieți în comentarii, da. Bro, avem 81 de fer. Păi, eu ce ți-am zis? N-am auzit. Eu nu prea concentrat. Strong axe! Ne descurcăm prost de rău. De fapt, eu mă descurc foarte bine. Eu nu pot să... Eu am strong axe. Și ne atacă. Ne atacă. Deci dacă poate cineva să îmi deslege cuvintele, vă rog frumos scrieți în comentarii. Dar câte întrebări le mai pui? Multe. Scrieți da la orice în comentarii. Nu. Nu-i omor acum pe cultiște și nu te duce la bază acum pentru că vreau să iau al treilea copil. Guys, eu dansez. Hey, what's crazy? Asta și... Uite, dacă putea să mă vadă și pe mine, era mișto rău de tot. Fugi! Nu fug, că e în pușcă. Că Nu. sunt mai șmecher. Ce ai făcut? Nu mă descurc singură. Numai că n-am văzut. Nu mă descurc singură. Numai că n-am văzut. Nu mă descurc singură. E clar. Cineva. Se încheie acest episod, e clar. Nu se încheie, pentru că pot face față. Doar că vezi că e un ors, deci ai grijă. Nu te mai duc acolo. Îmi pare rău, dar mai acolo. De fapt sunt doi. Îmi pare rău, da. Eram la copil și sunt. Îmi pare rău, da. Soarta ta spune că acolo vei rămâne. Ce mai speriat, fere. Ce faci aici, cultistule? Am 20%. Telefon? Da, Nu cred că ne mai descurcăm bine. e clar. Suntem cu ampăducă. Mi-e foame. Bro, nu cred că ne descurcăm. Deci fără mine, deci Evelin dacă nu este cu mine la 99 și eu mor, deci credeți-mă că ea nu se descurcă deloc. Și să nu băgați în seama ce este în fundal, că Nu sunt băgați vecini. înseamnă dacă țip, da? Că dacă țip înseamnă că mor. Hey, what is crazy? Deci trebuie să vin să te las. Da. Doar că ai grijă, doar mai întâi te urci. Știu să fac, știu să omor oameni. Știu să omor. Bă! Scuzați-mă. Doamne! Evelin! Mi-a scăpat. Sunt copii aici. Mi-a scăpat greșit.
Doamne. Mai scapă la unul. Deci știi cum să faci, da? Deci te urci. Da, știu, lasă-mă în pași că știu. N-am omorât de-astea animale până acum. Adică am mai omorât. Urs, nu? Ba da. Urs, ba da. Mă descurc să omor urși. Atât de bine. De-abia ai revolver, eu am și rifle. Am și rifle. Avarai. Dar ea nu vede bine. Deci vezi ce bine mă descurc? Mâncare în mijlocul din nou. Deci, guys, cred că cât de curând o să se încheie acest episod cu mine moartă. Urați-mi noroc. Scrieți repede în comentarii noroc. Ar fi de mă respawnez la voi acasă. Bă, nu e ok ce fac. Glumeam, bă. Și gata. Cheia mea, să fie clar. Blana mea. Ok. Să fie clar că eu m-am uit la curși. Iau și copchile. E ce? Să fie bandaj. Să fie bandaj, că nu mă descurc. Să fie bandaj, te rog eu. Să fie bandaj. Te că rog, nu mă te rog, descurc. te rog. E bine. Să nu-l pui acum. Ok, da, dă și mie. Da. Când facem baza, Am poate. nevoie de susținere. Dăm semințe. Mamă, ce moarte ești aici. Mamă, dar cum au avut toate astea loc la tine în sac? Dacă am gen sec. Cred și eu. Cred că o să las câteva mâncare aici. Și nu mai au. Deci... stai puțin, că vreau să verific ceva aici. Sper să fie bandaj, Doamne. Să fie bandaj, Doamne, că nu mă descurc. Deci eu pot să vă spun de acum deja că nu mă descurc. Deci fără Daria sunt praf. Și în sfârșit acum mă vedeți și pe mine. Da. În sfârșit. Deci nu merg. Mă, ai pus? Ai luat? Da. Am nevoie de multe lucruri. Mor de foame. Gaișilor mor de foame. Deci, cred că cam așa o să se încheie videoclipul. Doamne ajută să nu. Dar că în plus să mai am 20% ce jale. E bine că am mâncat mâncare de la copil. Deci nu trebuie să o mai aduc acasă. Mi s-a părut că e bandaj. Deci haideți să vă povestesc o fază în timp ce sunt moartă. Wow. Deci, ok. Am filmat un episod în care parcă mă jucam Poppy Playtime. Primul episod era aproape să-l pun pe YouTube, doar că nu l-am mai pus. Și de ce? Chiar dacă este pus, ăla e al doilea deja. Primul nu am mers din cauza că eu nu mă auzeam deloc. Nici vocea, nici nimic. Doar cât vedeați ce făceam doar. Da, și dacă nu se aude vocea degeaba. Da. Dacă te aruncă în foc, nu e vina mea. I'm so sorry. I don't know my problem. Și după aia am făcut al doilea episod și de fericire a mers. Trebuie să craftezi ceva să ne filmăm în forță. Deci ce să craftăm? Cred că știu ce craftez. Să nu cheltuiești, deci să nu iei tot Nu fierul. eu fac bază. Nu, Evelin, nu. Da, și că știu și eu ce fac. Apă lemnul aici. Aici mă pe mine. Nu, o să te pun pe tine și o să ne punem pe noi. Bun. E ok. Putem să ieșim. Doamne, că nu avem hammer. N-ai hammer? Nu. Nu știu cum ai asta aici. Gata, nu te mai băga acolo. Acolo o să te bag decât pe tine, că mai mori. Să-ți fie rușine. Doamne miluiește, Doamne miluiește. Popă prin pește. Deci sper să mă descurc, să găsesc bani, un bandajel, că sper că sunt moartă. Tu n-ai luat primul copil? Îți bat joc de mine. Deci noi avem copilul 3 și copilul 4 și n-avem primul Nu copil. copilul 3 și copilul 4, copilul 2 și 3. 4. 2 și 3. Și 4?
4 trebuie să faci la level 6. Lasă-mă în pace. Mamă, ce mă tare mijloc, nu mai pot. Și sunt 6 urși la copilul 4. Te rog. Te implor, nu. Deci te implor. E mai bine că mă vede și pe mine. Suliță. Bă, deci trebuie să fie un bandaj aici. Ceea ce nu prea va fi posibil. Foarte nimic. Se o fierul, pentru că nu le menținem bine fără fier. Am găsit ceva. Nu te du acolo, că nu te descurci. Și Mă descurc, pot să mă descurc. Am crezut că te duci la ăla. Unde vrei să mă duc? Unde crede că mă duc? La ăsta, uite. Acolo, da, aș putea să mă duc. Nu te M-aș du. descurca acolo. Nu te du. Te rog, nu te du. Mor de foame. Trebuie să omor pe cineva. Trebuie să omor un lucru repede. Doamne ferește. Deci nu pot să mă controlez. Bă, controlează-te, fato, că pune pe YouTube. Îmi scapă din gură, îmi scapă. Băi! Nu, help. Guys, cred că mor. Cred că așa se va încheia videoclipul acesta. Îmi pare rău, dar v-am spus că nu pot să mă descurc singură. Nu, deci te implor. Deci nu pot să mă descurc singură, nu știu să merg. Bă, ai țintă? Nu, Nu, e clar. n-am țintă, nici nu știu să țintesc. Cam așa s-a încheiat episodul. Nu uitați să dați Nu, like. stați, nu încheiem videoclipul și ne jucăm Dress to Impress, facem continuare. Nu. Vom face alt videoclip doar dacă dacă spuneți în comentarii dacă vreți și al doilea videoclip în care o să ne jucăm Dress to Impress, doar că cu Evelyn. Și nu uitați să dați like, subscribe și clopoțel și ne vedem data viitoare. Pa!